Acatistul Sfintei Mucenice Tatiana. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindena ești și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea, și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. Luminata ai strălucit într-o pătimirea Ta răbdătoare de chinuri, ceea ce nu te-ai mohorât în schingiuirile Tale, ci ca o frumoasă porumbiță către cer ai zburat, Tatiana. Roagă-te dar pentru cei ce pururea te cinstesc pe Tine. Apărătoarea dreptei credințe te-ai arătat, Sfântă Mucenică Tatiana, prin slujirea lui Hristos, și fiind rânduită diaconița bisericii Tale, prin zdrobirea capiștilor idolilor te-ai învrednicit de cununa mucenicească. Pentru aceasta îți cântăm Aliluia! Înfrumusețată fiind mai mult decât oricare, prin înțelepciune și prin harul lui Dumnezeu, căruia din pruncie ți-ai încredințat viața, de mari daruri te-ai învrednicit, și de cununa mucenicească, Sfânta Muceniță Tatiana, de la Hristos, mirele cel ales, pentru care noi cu umilință cântăm. Bucură-te că de bun neam, fiind ai ales merită viețuire, bucură-te că te-ai învrednicit a fi mireasă lui Hristos prin aleasă slujire, bucură-te că diaconiță după vrednicia Ta ai fost rânduită, bucură-te ceea ce ai fost cu mari daruri împodobită. Bucură-te că pe Hristos din pruncie L-ai cunoscut. Bucură-te ceea ce din părinți binecredincioși Te-ai născut. Bucură-te că în mijlocul Romei păgâne ai viețuit. Bucură-te că între necredincioși viața Ta ca un soare a strălucit. Bucură-te că de trei ori Tatăl Tău, antipat al Romei, a fost. Bucură-te că trufia și necredința nu ți-au schimbat al vieții rost. Bucură-te că din pruncie ai crescut în viața creștinească. Bucură-te că din aceasta mari daruri aveau să izvorească. Bucură-te, Sfântă Muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos. Slujind lui Hristos ziua și noaptea în biserica Sa cea sfântă, în care erai rânduită diaconiță, ai învățat a sluji Lui în Duh și adevăr și ai cânta fără încetare Aliluia. Fiind într-o domnie împăratul Alexandru copilul, care după mamă era închinător lui Hristos, dar pe zei cei idolești nu îi lepădase din capiștile păgânilor, siliți erau creștinii să slujească idolilor. Dar tu, Fecioară, ai rămas credincioasă lui Hristos, într-o vrednicia de diaconiță,
pentru care noi îți cântăm așa. Bucură-te, ceea ce nu te-ai plecat înclinării idolești. Bucură-te că ai rămas neclintită pe Hristos să-L mărturisești. Bucură-te, floare nestricăcioasă, bucură-te, diaconița lui Hristos cea aleasă. Bucură-te, cea tare în virtute, bucură-te, ceea ce te-ai învrednicit de daruri multe. Bucură-te că prin a ta mărturisire pe mulți ai întărit. Bucură-te că și nouă împotriva eresurilor neezit, nebiruit. Bucură-te că prin rugăciunile tale ne ferești de asuprire. Bucură-te că din primejdii și ispite ne dăruiești izbăvire. Bucură-te ceea ce ne agonisești darul Duhului Sfânt. Bucură-te ceea ce întărești credința creștinească pe pământ. Bucură-te că ne înveți a sluji lui Hristos cu credință. Bucură-te că împotriva dușmanilor săi ești purtătoare de biruință. Bucură-te, Sfântă Muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos. Unindu-se prin viclean prietenșug, cei tarei cetății, împotriva drepcredincioșilor mărturisitori al lui Hristos, au sporit cetele mucenicilor, care vor aduce de-a purul lui Dumnezeu slavoslovii. Aliluia! Într-o acea vreme, prinsă fiind și tu fecioară, ceea ce slugeai ca diaconiță în biserica cea creștinească a Romei, ai fost dată la muncire, dar ai rămas neplecată poruncilor eparhului de a jertfi idolilor. Iar noi, văzând tăria credinței tale, cu umilință strigăm, bucură-te tăria credinței, bucură-te steagul biruinței, bucură-te stâlpul mărturisirii creștine, bucură-te că tiranul eparh nu te-a putut pleca pe tine, bucură-te că prin eresuri și rătăciri ne alăți calea cea dreaptă, bucură-te că biserica mărturisitoare de la tine întărire așteaptă. Bucură-te că ne-ai scut nebiruit împotriva dușmanilor. Bucură-te ceea ce ești dăruitoare neobosită sărmanilor. Bucură-te tare apărătoare în primejdii și nevoi. Bucură-te ceea ce te rogi necontenit lui Dumnezeu pentru noi. Bucură-te că pe pământ ai fost diaconița lui Hristos. Bucură-te că și în cer ești mijlocitoare nouă celor de jos. Bucură-te, Sfântă Muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos. Voind necredinciosul eparh să te plece slujirii cele idolești, a poruncit să fii dusă în capiștea idolilor, dar cu puterea rugăciunilor tale capiștea s-a sfărâmat. Iar cei de față, văzând minunea aceasta, slăveau pe unul Dumnezeu cel adevărat, strigând lui Aliluia. Fiind dusă în fața judecătorului, după sfărâmarea capiștei, ai fost supusă la munci fără seamă, dar întărită fiind cu putere dumnezeiască, ai suferit cu multă răbdare mucenicia pentru Hristos. Încât mai mult slăbeau muncitorii ce slujeau trupul cu cazne de tot felul, iar cei ce au văzut aceasta au mărturisit pentru tine zicând, bucură-te ceea ce la tot felul de munci ai fost supusă, bucură-te strigăm văzând tăria ta cea nespusă. Bucură-te că prin chinuri ți-ai împletit cununa muceniciei, bucură-te că ți-ai primit răsplata jertfelniciei, bucură-te că ai uimit pe muncitor prin a ta bărbăție, bucură-te scut nebiruit a celor ce se roagă ție, bucură-te ceea ce ai pierdut rătăcirea cea idolească, bucură-te ceea ce lumina dreptei credințe față izvorască. Bucură-te păzitoarea noastră de orice rătăcire, bucură-te sprijin și liman de mântuire, bucură-te Tatiana, floarea cea aleasă, bucură-te făclie mult luminoasă. Bucură-te, Sfântă Muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos!
muncită fiind Sfânta Muceniță Tatiana, cu felurite munci, te rogi lui Hristos pentru muncitorii tăi, ca să dea lor lumina cunoștinței cele adevărate și străluciți fiind ei cu darul Duhului Sfânt, prin rugăciunile tale, împreună a striga lui Dumnezeu, Aliluia. Întocmai ca și Sfântul și întâiul mucenic Ștefan, te-ai rugat, Fecioară, pentru cei ce te munceau, iar aceștia câștigați au fost prin rugăciunile tale la adevărata cunoștință de Dumnezeu și împreună cu tine au primit mucenicia, pentru care noi laude ți-aducem grăind. Bucură-te că prin răbdarea ta ai câștigat alte 8 suflete pentru Hristos. Bucură-te că de la idoleasca rătăcire i-ai întors. Bucură-te că ei chiar în sângele lor s-au botezat. Bucură-te că împreună cu tine munci grele au răbdat. Bucură-te că și azi pe mulți îi întorci la credință. Bucură-te că împotriva celui rău ne dai biruință. Bucură-te, solitoare bună către Dumnezeu, bucură-te, nădejde de mântuire a sufletului meu, bucură-te că cei binecredincioși sprijinul tău caută, bucură-te a fecioarelor podoabă de laudă, bucură-te, floare neveștejită cu bun miros, bucură-te, odor strălucit, mult luminos, bucură-te, sfântă muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos, tăindu-se capul celor 8 împreună pătimitor cu tine, pe care îi câștigase la adevărata credință, s-au învrednicit astfel la intra de grabă în ceata mucenicilor, unde neîncetat cânta lui Dumnezeu, Aliluia. După aceasta, fiind adusă din nou în fața judecătorului, ai stat înaintea lui cu trupul întreg și sănătos și chip luminos, de care lucru minunat acela mirându-se, cumplit a poruncit să zbiciuiască tot trupul cu bice. Iar tu, mucenița lui Hristos, ai răbdat cu bucurie și această muncire, pentru care noi te lăudăm zicând, bucură-te că în timp minunat rănile ți se vindecau, bucură-te că muncitorii tăi de așa minuni se mirau, bucură-te că ai stat înaintea judecătorului cu trup sănătos. Bucură-te că ți era smerit chipul și luminos. Bucură-te că acela de mânie pentru această minune s-a umplut. Bucură-te că la munci grele iară să te supună au început. Bucură-te că și pe acelea cu bucurie l-ai răbdat. Bucură-te că tot trupul de răni ți-a fost brăzdat. Bucură-te că întărești pe tot omul ce în nevoie se frânge. Bucură-te că păcatului te-ai împotrivit până la sânge. Bucură-te că în ispite și dureri te avem ajutătoare. Bucură-te a mucenițelor prea luminoasă floare. Bucură-te, sfântă muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos. Cu felurite chinuri au căutat cumpliții muncitori a te face, Sfântă Tatiana, să te lepezi de credința creștină, dar tu nu încetai ai sluji lui Hristos, mirele tău cel preales, și ridicând ochii spre cer, întărită prin puterea lui, îi cântai neîncetat, Aliluia. Cu harul lui Dumnezeu fiind întărită, răbdată-i cu bucurie toate caznele, de aceea la felurite munci ai fost supusă, dar nu au dovedit tăria ta, sfântă muceniță lui Hristos, ci mai mult slăbeau muncitorii de mulțimea loviturilor, că și cu toiege ai fost bătută, fiind întinsă pe pământ în chipul crucii. Iar noi, văzând tăria ta, unele ca acestea îți cântăm. Bucură-te ceea ce ai răbdat nespuse munci pentru Hristos, bucură-te că în chipul crucii ai fost întinsă la pământ jos. Bucură-te că fiind bătută cu toiege ai răbdat cu tărie. Bucură-te că pentru a ta răbdare până azi laude ți-aducem ție. Bucură-te că muncitorii tăi oboseau de greu loviturilor. Bucură-te că tu suferai cu blândețe
mulțimea chinurilor. Bucură-te că prin a ta răbdare și pe noi ne întărești în ispite. Bucură-te, liman lin al sufletelor chinuite. Bucură-te că pentru Iisus cel răstignit ai pătimit. Bucură-te că al tău trup în chipul crucii ți s-a răstignit. Bucură-te că lui Hristos ți-a dat slavă cu nună. Bucură-te a noastră propovăduitoare prea bună. Bucură-te, sfântă muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos. În așa cumplite munci fiind, înșiși îngerii înconjurau trupul tău, istovit de mulțimea bătăilor, lovind împreună pe cei ce te munceau, încât au murit 9 din trânși, iar tu ai rămas nevătămată, de care vedere minunându-se toți cei din jur slăveau pe Dumnezeu cântându-i Aliluia. Iar tu, dacă ai văzut sălbăticia muncitorilor tăi, baciocorai răutatea lor și nimicnicia zeilor, întărindu-te și mai mult în credință și plecându-se ziua, de către seara ai fost aruncat în temniță, unde toată noaptea lumina cerească te-a strălucit și îngerii împreună cântau, de care minune uimiți fiind, laude ca acestea aducem ție. Bucură-te că ai baciocorit neputința idolească, bucură-te că ai înfrânt izvodirea lor cea drăcească, bucură-te că prin a ta pătimire s-a slăvit numele lui Hristos, bucură-te că le-ai arătat tuturor ca un soare luminos, bucură-te că și în temniță ai fost aruncată, bucură-te că acolo de îngeri ai fost înconjurată, bucură-te că lumina cerească te-a strălucit, bucură-te că vedea Ieva pe Hristos te-a învrednicit, bucură-te că acum necontenit împreună cu îngerii petreci, bucură-te că de slava mirelui tău cel ceresc te bucuri în veci, bucură-te că celor ce te cheamă în ajutor le dai în bucurie, bucură-te povățuitoarea celor ce cu credință se roagă ție. Bucură-te, sfântă muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos, adusă fiind a doua zi din nou înaintea judecătorului și stând în fața lui iar, cu chipul prea luminos și sănătos, ai minunat pe toți cei ce te vedeau, iar tu slăveai pe Dumnezeu cântând Aliluia. Văzând judecătorul că nu te poate birui cu niciun fel de munciri, a încercat să te înduplece cu viclenă uneltiri și ademeniri, ca să te plece să aduci împreună cu ei jertfă idolilor. Iar tu cu înțelepciune te-ai arătat ca și cum ai primit să jertfești lor, și fiind dusă în capiștea idolească, ridicând ochii către cer și rugându-te fierbinte, s-a făcut tunet înfricoșător și fulgere căzând din cer au pustit capiștea, prefăcând în cenușă toți idolii și pe slujitorii lor și mulțimea de norod, pentru care cu biruință, cu bucurie te lăudăm zicând. Bucură-te că nu te-ai lăsat înduplecată prin nicio muncire, bucură-te că nu te-au putut pleca nici prin vicleana uneltire, bucură-te că ai rămas neclintită în mărturisirea lui Hristos, bucură-te că pentru aceasta te-ai învrednicit de un har mult prețios, bucură-te că prin tine s-a zdrobit capiștea idolească, bucură-te că tunete și fulgere din cer au căzut să o zdrobească, bucură-te că ale tale rugăciuni toate s-au împlinit, bucură-te că ți-a ascultat ruga Iisus Hristos, mirele tău cel iubit. Bucură-te ceea ce plină de înțelepciune te-a arătat. Bucură-te că pe toți prin minunea aceasta ai înfricoșat. Bucură-te că zdrobești pe hulitorii de Dumnezeu. Bucură-te că ești ajutătoare celor ce cheamă numele tău. Bucură-te, sfântă muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos. Adusă fiind din nou, sfântă muceniță Tatiana, în divan, ți-a fost spânzurat trupul și strujit tot cu unghii de fier, dar Duhul nu a putut să ți-l plece spre idolească slujire.
ci mai mult te întărai în dumnezeiasca credință, strigând Aliluia. Fiind din nou aruncată în temniță, iarăși îngerii lui Dumnezeu cu luminare au venit să slujească și ți-au tămăduit toate rănile trupului și ți-au întărit duhul, pentru care noi, bucurându-ne, strigăm așa: Bucură-te, ceea ce lui Hristos i-ai slujit cu credință! Bucură-te că în chinuri și în munci El ți-a dat biruință! Bucură-te că te-ai învrednicit ca îngerii să slujească! Bucură-te că prin ei ai înfrânt închinarea idolească! Bucură-te că de îngeri ți s-au tămăduit rănile trupului! Bucură-te că prin dânsii ți-ai întărit virtuțile sufletului! Bucură-te că salți cu îngeri împreună! Bucură-te ceea ce ești către Dumnezeu, solitoarea noastră cea bună! Bucură-te că în primejdie chemăm al tău nume! Bucură-te că și azi împarți tămăduiri și faci minuni în lume! Bucură-te că prin tine de mari daruri ne învrednicim! Bucură-te că prin tine ne învățăm cum se cade lui Hristos să-i slujim! Bucură-te, Sfântă Muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos! Fiind scoasă din nou afară din temniță, Sfântă Muceniță Tatiana, ai fost aruncată în priveliște spre mâncare lui leu înfricoșător și spre uimirea tuturor acela s-a apropiat lingându-ți mâinile, dar când l-au scos de acolo, s-a repezit asupra unui cinstit boier ucigându-l, de care lucru mulți înfricoșându-se, slăveau pe Dumnezeu strigând Aliluia. Iscodind noi chinuri, ți-au strunjit cumplit tot trupul, Sfântă Mucenița lui Hristos, dar tu pe toate le-ai răbdat cu bărbăție, iar muncitorii tăi cădeau de ostenirile muncirii, mulți fiind uciși prin puterea îngerilor, care nevăzute o croteau și întorceau loviturile asupra celor ce te loveau. Apoi în foc aruncat ai fost, dar nici focul nu te-a vătămat, de care minuni cu tremurați fiind, slăvim pe Dumnezeu strigând, Bucură-te că nu s-au aflat munci prin care să fii biruită! Bucură-te, Mucenița lui Hristos, cea iubită! Bucură-te că și îngerii slăveau a ta pătimire! Bucură-te că celor zdrobiți le dai tămăduire! Bucură-te cu nuna muceniciei cea nestricăcioasă! Bucură-te, diaconița cea prealeasă! Bucură-te, floarea bisericii cea cu bun miros! Bucură-te, vrednica slujitoare a Domnului Hristos! Bucură-te că în primejdi la tine toți năzuim! Bucură-te că de la racla moaștelor tale noi har dobândim! Bucură-te că ești întărirea credinței creștine! Bucură-te, limanul celor ce aleargă la tine! Bucură-te, Sfântă Muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos! Socotind nepricepuții tăi muncitori, că nu cu al lui Hristos putere, ci cu vrăjitorie zdrobești toată puterea lor, ți-au tăiat părul, crezând că așa te vor putea birui. Dar tu, râzând de nepriceperea lor, slăveai pe Dumnezeu, Cel ce-ți dădea putere, cântându-i Aliluia. Bucurându-se de socotința lor cea dobitocească și încredințați că ți-au luat toată puterea prin tăierea părului, te-au închis iar într-o capiște idolească, dar petrecând acolo două zile în dumnezeiască strălucire, când ai fost scoasă din capiște, din nou s-au aflat zdrobiți idolii, de care lucru mânuindu-se cumpli judecătorul, de mai știi în ce muni să-i scodească, ți-a tăiat cinstitul cap, luând de săvârșit cu nuna mucenicească, împreună cu binecredinciosul tău tată, pentru care noi cu laudă te cinstim așa. Bucură-te că prin deșarta cugetare o socotit puterea ta vrăjmășească. Bucură-te că ai bagiocorit nesocotința lor cea drăcească.
Bucură-te că zadarnic ți-au tăiat părul ca să-ți ia puterea. Bucură-te că tărie ți era credință și vederea. Bucură-te că prin tunderea părului puterile nu-ți slăbesc. Bucură-te, ne rugăm ție și noi. Bucură-te că prin tăierea părului și noi patimile ni le răstignim. Bucură-te că în ispite și în patim cu tine pe vrăjmaș îl biruim. Bucură-te ceea ce petreci cu cetele îngerești. Bucură-te că nouă credincioșilor mult folositoare ne ești. Bucură-te mângâierea și întărirea mireselor lui Hristos. Bucură-te al cetății Craiovei, bărgăritar mult luminos. Bucură-te, sfântă muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos. Prea cinstită și întru tot lăudată, sfântă muceniță Tatiana, care prin aleasă slujire te-ai învrednicit a fi diaconița lui Hristos și prin nenumăratele și grelele munci pe care le-ai suferit, ai întărit mărturisirea credinței într-un singur Dumnezeu. Zdrobind ca piștea idolească prin puterea rugăciunilor tale și ai primit cununa muceniciei prin tăierea capului. Auzi rugăciunea noastră și ne izbăvește de toată înconjurarea dușmanilor văzuți și nevăzuți și mai ales apără turma lui Hristos care este biserica de toate resurile și rătăcirile. Și ne ajută ca într-o unire să-i cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Prea cinstită și întru tot lăudată, sfântă muceniță Tatiana, care prin aleasă slujire te-ai învrednicit a fi diaconița lui Hristos și prin nenumăratele și grelele munci pe care le-ai suferit, ai întărit mărturisirea credinței într-un singur Dumnezeu. Zdrobind ca piștea idolească prin puterea rugăciunilor tale și ai primit cununa muceniciei prin tăierea capului. Auzi rugăciunea noastră și ne izbovește de toată înconjurarea dușmanilor văzuți și nevăzuți și mai ales apără turma lui Hristos care este biserica de toate eresurile și rătăcirile. Și ne ajută ca într-o unire să-i cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Prea cinstită și întru tot lăudată, sfântă muceniță Tatiana, care prin aleasă slujire te-ai învrednicit a fi diaconiță a lui Hristos și prin nenumăratele și grelele munci pe care le-ai suferit, ai întărit mărturisirea credinței într-un singur Dumnezeu. Zdrobind ca piștea idolească prin puterea rugăciunilor tale și ai primit cununa muceniciei prin tăierea capului. Auzi rugăciunea noastră și ne izbăvește de toată înconjurarea dușmanilor văzuți și nevăzuți și mai ales apără turma lui Hristos, care este biserica, de toate resurile și rătăcirile. Și ne ajută ca într-o unire să-i cântăm lui Dumnezeu, Aliluia, înfrumusețată fiind mai mult decât oricare prin înțelepciune și prin harul lui Dumnezeu, căruia din pruncie ți-ai încredințat viața, de mari daruri te-ai învrednicit și de cunună mucenicească, sfântă muceniță Tatiana, de la Hristos mirele cel ales, pentru care noi cu umilință cântăm. Bucură-te că de bun neam fiind ai ales merită viețuire. Bucură-te că te-ai învrednicit a fi mireasă lui Hristos prin aleasă slujire. Bucură-te că diaconiță după vrednicirea ta ai fost rânduită. Bucură-te ceea ce ai fost cu mardarul împodobită. Bucură-te că pe Hristos din pruncie l-ai cunoscut. Bucură-te ceea ce din părinți binecredincioși te-ai născut. Bucură-te că în mijlocul Romei păgâne ai viețuit. Bucură-te că netre necredincioși viața ta ca soarele a strălucit. Bucură-te că de trei ori tatăl tău antipat al Romei a fost. Bucură-te că trufia și necredința
nu ți-au schimbat al vieții rost. Bucură-te că din pruncie ai crescut în viața creștinească. Bucură-te că din acestea mari daruri aveau să izvorască. Bucură-te, sfântă muceniță Tatiana, diaconița lui Hristos. Apărătoarea dreptei credințe te-a arătat, sfântă muceniță Tatiana, prin slujirea lui Hristos și fiind rânduită diaconița bisericii tale, prin zdrobirea capiștilor idolilor, te-ai învrednicit de cununa mucenicească. Pentru aceasta îți cântăm Aliluia. Amin.